Salut, salut și bine m-am regăsit la un nou videoclip aici. Jucăm The Intruder cu un prieten de-a meu. Salut, salut! Aici asasin sau ce e? Satanic, asasin, satanic. Satanic? Nu. No, hai să jucăm, intră pe No. aici. Hai, că nu mă văd. Stai. Intră, let's dance. Nu. Doiu, nu doiu, treiu era. Autor, dezamăgitor. E, Treiu. stai. E, C, E. Hai că ne-am dus. Lasez. Da. Ce urât e ăla, de acolo e încolo jos, vezi? Ia, ce urât. Da, frumos. Na, jucăm pe easy, bă. Hai pe easy, că... Eu zic că pe Terrible. Ne jucăm pe Terrible. Terrible. Pe Nightmare, bine, hai. Nu. No, No, ce mai știi juca? nu știu. Văd. Oprește-te. Nu mă interesează. Italai, camera 2. David, ieși un pic din cameră. După... No, ce să mai filmez cu ăsta? Au intrat în casă. A intrat poliția. Închide telefonul ăla că îmi dă Îți boli. dă... Îmi dă boli sunetul ăla. Îmi dă boli sunetul ăla. Îmi face... Nu ți-ai la 1. Mai luăm mușcătură. Facem pare că s-o ce la 3. Nu. Ți-am zis. Nici o rătă, mă. Nici o rătă. Ia. Uite, e zitințare. Du-te, mă, la doctor. La ăsta. Facă dință. Oh, vezi că vine. Intră. O, ce să fure? Nu, uita la el că te omoră. Lol, why are you guys hiding? A, tu ești, bă, hai să ieșim. Da. Închide. Taci. N-ai văzut ce la el? Ce omoară. Da, eu sunt frumos. Nită mai. Face frumos. Uita la de ce animație ai? A, nu Făceai- ne omorâ și ne uitam la el. Ce frumos. Da, mă, ce omoară, mă. Dar pe mine mă omorea. Oprește-l, mă, că îmi dă boli sunetul ăla. Îmi dă anxiety sau ce. Opa, uite-l. No, bine că intră în casă, știi? Și după aia se duce înapoi, iese afară, se ia aer. Hopa! Ce frumos. Unde era aici bateriile? Ce facem? Ah. A, bun. Închide. Nu mai e afară. A, numai acum a intrat. Ce să auge? Nu știu. Trebuie să intrăm?
Nu cred că nu-i pe venturi. Da, să-mi bag. De ce e muzica asta? Nu. Vine! Da, nu-l găseam. Nu-l găseam unde era. Vine! Am auzit pași, vine. Și eu. Da, mă, da. Guys, why are you down? O intrat? O intrat acum. Ia-i. Ia-i. Îi deschid ușa. Poate, nu, poate te omor dacă eu închizi. Da ce ta. E el, skin-ul de el. Oh, ce frumos arăți, ia. Tic, tic. Stai, hai că mai ai anxietatea. Așa. Vai să mă. O, da, oprește-te că-mi dai boli. Dar de ce nu-ți place sunetul ăsta? E prea fain. De Du-te, mă, că... Auzi-l-ai. Dai afară, ăla străga afară, dar ce... A, vezi că distruge lumina. E la... Îi plecat. la 7. Ce face la 7? Nu știu, să uită la noi. Cred că intră pe venturi. Avem venturi sau ce? A, ia, avem. Da. Hai să mergem atunci, închide. Sau, o să vină? Dar nu înțeleg. Nu mai e acolo. Unde e frumosul meu? Da. A, sunetul e la tot- 3, e la 3, e la 3. Repede, închide telefonul ăla că vine imediat. Ți-am zis. Du-te, du-te, Vine! du-te, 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 du-te. Du-te, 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 du-te. Băi! Nu mă închide afară cu gigelul ăla. Gigel! Hai că mai ai anxietatea, bă, omul meu, hai mai repede, că mai anxietiti. Lol, why are you guys hiding? Dar tot același lucru ai scris. Tu te scrii. Tu te scrii. Da, eu. Da? Da. De ce? Explică. Mi-a fost la identitate, cred că. Hai că mă ia anxietatea. Închide. După aia să miră de ce murim. Măcar lasă să facem ca lumea. Hai că e aici. E aici eu. Stai, închide-l și să-l deschide înapoi. Ce faci? Hai No. că mai ai anxiety. Repede. Ah, suntem bine, ia. E afară? Nu e afară. Ba, acum, o ieșit. Bă, tu mă minți. Da, să nici iese și intre și vine la 70, după aia se duce la 3, dar după aia se duce la 50. Hai, sunetul tău preferat. Da. Avem o cameră, ne spionează asta. E la 1. Hai. Ne jucăm puțin cu lumina, că de ce nu? Că de ce să nu murim? E la 5 oare? 3. La-
Mamă, și ochi. Du-te, fă-ți un veterinar de la să-ți vezi ochii. Vine! Du, te închide lumina. Fugi. Aici. Fai, cam anxiety 10, ce. Cât mai trebuie să trăim? Unde scrie ceasul? Unde este ceas? Hai, Nu! ce joc cu canci. Vine? Da, nu mai este anxiety, vezi? Da. Ne riscăm? Riscă-te. Hai. Lasă aia acolo. Ah, cred că... Gata. Oh. Thank you for your patience. We can now start Bă, taking calls. stai încă... Pa, m-am dus. Your... Escorted, but the intruder remains on the loose. Nu, cam atât a fost cu acest episod, pa. Da? Păi da, nu știu. Eu de aici încolo nu mai știu. No, păi... Cam atâta, episodul ăsta. Da. 3 like-uri și facem partea a doua. Facem The Mall. Da. Da, nu mai sufla Ce? nu mai sufla microfonul ăla. No. No. Arrivederci, pa. Aveți o săptămână Zi frumoasă. faină. Ceva. No, hai, ne vedem data viitoare. Episod. Da. Salut! Salut!